Hello, hello, baby, you called. Și atât pentru că suntem afoni. Bine ați revenit pe canalul The Outsiders. Astăzi vom face două lucruri inspirate de Lady Gaga. Pentru că o iubim! Eu voi face lucrul de la X Factor, cel cu două inimioare. Iar eu voi face acest look. Avem deja baza făcută, așa că eu o să încep să lucrez la ochi cu o bază de pleoape. Iar eu, cu un creion negru, voi delimita zona în care voi interveni cu eyeshadow-ul negru. Cum ai descoperit-o pe Lady Gaga? Eu am descoperit-o pe Gaga în acea perioadă când eram into all black, angsty teenager style. Și ea tocmai devenise faimoasă cu Mama Poker Face, Mama Poker Face, care mie mi se părea, ascultând doar muzică în stilul că este ceva foarte pe stil pizzi-punk. Așa că inițial nu pot să zic că mi-a plăcut foarte tare de ea. Am terminat cu baza, așa că voi continua prin a-mi contura ochii. Voi folosi farduri din paleta Too Faced, în pliu voi aplica Charmed I'm Sure, iar pe pleoapa mobilă Bellini. Am terminat să-mi conturez ploapele și fruntea și voi trece în a acoperi toată această zonă cu eyeshadow negru. Tu cum ai descoperit-o? Eram la ziua de naștere unei prietene la ea acasă și jucam ceva board game, Monopoly. Eu. Why don't you like board games? Se joacă cu oameni. Jucam un board game și la MTV mi se pare a apărut Just Dance, la câteva piese distanță paparazzi, iar eu stăteam la masă salivând după Gaga, nu după tortul de ciocolată. Am început să-mi cumpăr multe reviste popcorn de care nu ne mai putem bucura în prezent. Îmi decupam din reviste, o decupam pe Gaga, mi-o lipeam pe pereți, cumpăram revistele în care să zic că nu apărea Gaga într-un articol, ci pentru că erau postere cu Gaga și erau lipite pe dulap, în dulap, pe pereți, pe pereții apartamentului. Da, și? Și am devenit un fan destul de mare. Am ales să folosesc niște culori mai închise față de cele pe care le-a folosit Gaga în look-ul original, deoarece eu am ochii mai picați și am vrut să-mi accentuez mai tare pliul. Trecem la partea de care mi-e cel mai frică, și anume tușul. Eu voi folosi un tuș sub formă de gel pe care îl voi aplica cu o pensulă unghiulară. Am supradimensionat eyeshadow-ul deoarece am vrut să-i ofer un look drag. Credeți-mă, nu am început cu ceva mic și am mărit pentru că nu mi-a ieșit bine. Am vrut să-i ofer un look drag. Voi termina zona ochilor aplicând mascara Better Than Sex de la Too Faced. Acum mă voi ocupa de sprâncenele Patriciei. Pentru că Patricia sucks at eyebrows! Look, it's a cat again! Cred că Freya vrea să ne ajute, având în vedere că și-a găsit un loc în care Sufletul tău. Da. Am terminat cu ochii, așa că vom continua cu fața. În look-ul ales de mine, Lady Gaga poartă un blush foarte roz, dar mie mi se pare că îmi stă bine cu asemenea nuanță, așa că voi alege o nuanță puțin mai portocalie. Iar eu voi încerca să reproduc structura osoasă pe care o are în shooting.
Am ajuns și la inimioare, pe care le voi desena cu un creion negru. Iar eu îmi voi face pistrui cu puțină pudră căcălie. You and I. Oh, ce talent! Te-ai gândit vreodată să faci o trupă? You and Care sunt preferatele tale? John Wayne m-a surprins. John Wayne m-a surprins. I was like, Gaga is back! Yes, slay! Gaga! Yes, slay! Gaga! Am fost cu bicicletele în Făget și mă dădeam cu Și cu bicicleta. bicicleta? Ce? Tu mergi cu bicicleta? Da, mă dă cu bicicleta. Ok. Hey! Bicicletă, trotinetă, role, high five here, bitches! Am fost cu bicicleta și am prins o pantă și am început să cânt John Wayne și făceam schimene pe bicicletă. When I go, na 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 na, just to feel your love. Verificam doar dacă mai ai toți dinții în gură. Tu de asta faci pe bicicletă. Am nevoie de 2 lipstick-uri pentru a reda culoarea exactă a buzelor lui Gaga, care Gagăi, buzele gagăi. sunt buzele Gagăi, Sau gaghei. doamnei Gaga, Matroanei Gaga. deoarece sunt ușor violet, ușor vișinii. Alejandro, Just let me go! ce-ai face dacă te-ai întâlnit cu Gaga? Nu, hai, că oricum seamănă. Hai să ne prefacem. Hai să zic că eu sunt Gaga. Dar nu serios, ce-ai face? Aș plânge. De ce-i plânge? Because it's fucking Lady Gaga. Dar n-ai vrea să faci o impresie bună, adică când te duci la ea acolo și plângi. Păi, mi-ar plăcea să arăt exact ca ea. Mi-ar plăcea la nebunie să am un look în care să arăt exact ca ea, să facem chestia în oglindă, știi? În față am pe Gaga, aici sunt eu, știi? Și ne mișcăm deodată. Bă! Stai că încă sunt în oglindă cu Gaga. Acestea au fost lucrurile inspirate de Mother Monster herself. Dacă v-au plăcut, în timp ce ascultați Joanne, noul album al Lady Gaga available on iTunes, dați like, comment și subscribe. Do it now!